Doamnelor, domnilor, bună ziua! Bine v-am găsit la o nouă ediție 1 la 1 în această după-amiază de după o seară nebună. O seară nebună la Craiova, acolo unde cele două echipe ce își împart, sau mă rog, au împărțit suporterii în două, CSU și FCU, ca să respectăm regulile audiovizualului. Un meci mai mult în tribune decât pe teren, acolo unde s-a lăsat cu revelion până la urmă, artificii, torțe, fumigene, bombe și așa mai departe. 10 minute întreruperea unui meci din cauza spectacolului pirotehnic, iar jandarmeria strigă ca din gură de șarpe că, domnule, iar au dat ăștia cu torțe, lor nu le iese nimic niciodată. Cu o zi înainte la Arad au încurcat numărul fanilor de pe stadion. Evident că a fost mult mai multă lume decât trebuia să fie din punct de vedere legal. La Craiova n-au găsit nici torțele, nici artificiile, nici fumigenele și iarăși a ieșit, s-a lăsat cu scandal și probabil că se va lăsa și cu amenzi usturătoare pentru cele două cluburi, doar pentru că Jandarmeria Română nu e în stare să-și facă treaba. Nu e în stare să-și facă treaba nici arbitrul Marcel Bârsan, care aseară a fost penibil din toate punctele de vedere. Două goluri marcate de CSU Craiova, două goluri complet neregulamentare, hai să nu spunem altfel, dar nu astea sunt singurele greșeli pe care le-a făcut Bârsan aseară. A greșit și de o parte și de cealaltă, reușind să enerveze până la urmă pe toată lumea. S-a terminat 2-0 pentru CSU Craiova, iar echipa lui Laurențiu Reghicam își consolidează cumva locul în primele 6 echipe ce merg în play-off-ul din Liga 1. Da, mai sunt destule etape, mai sunt 12 puncte în joc, iar ce va fi până la final o să ne lămurim, fie că de o parte, fie că de cealaltă. Cei de la FCU, optimiști ca întotdeauna, visează și la play-off. Programul cumva le-ar permite, dacă jocul echipei ar fi asemănător cu cel din, să spunem, meciul cu FCSB, acolo unde FCU Craiova a arătat, chiar a pierdut puncte, n-a câștigat un punct. O să vorbim despre ce s-a întâmplat aseară la Craiova în Bănie, pentru că e teribil de important. Ideea de fotbalul românesc, cum reușește să destrame echipele de tradiție. Evident, nu discutăm despre faptul că nici Adrian Mititelu are mare parte din vină pentru situația în care s-a ajuns, dar lucrurile o iau un pic razna, pentru că altădată prieteni de deplasări, altădată frați, membrii celor două galerii s-au înjurat ca la ușa cortului. Aseară o să vedem și mesajele inteligente, unele dintre ele, transmise și de o parte și de cealaltă. Și eu chiar vreau să-i spun la mulți ani lui Gică Craioveanu să fie sănătos și toate cele bune. Alături de mine în studio, venit direct din peluză, să spunem așa, din peluza Sud, nu din altă peluză, Mihai Belu. Mihai, îți mulțumesc pentru mulțumesc și eu pentru invitație. Eu, ce să zic, la noi parcă e o dramă de asta la Craiova. Întotdeauna oamenii care au fost simboluri pentru noi au câte o rătăcire de asta la un moment dat. Vă dați seama, Gică Popescu și-a încheiat cariera la Dinamo, la rivala noastră cea mai mare. Gică Craioveanu s-a vândut pe 2 lei și 35 de bani. Dar uite, cu toate astea, să luăm altfel. Poate e o politică bună de marketing pe care cei de la CSU au făcut-o, atrăgând spre ei toate gloriile Craiovei. Că nu e vorba doar de Craioveanu. Cam toți sunt acolo, adică și Cârțu, și Nae Ungureanu. Cu gloriile astea e o chestiune pe care trebuie să o înțeleagă toată lumea. Chiar și fotbaliștii din trecut, care erau studenți, care făceau o facultate, că asta era atracția la Universitatea Craiova, sunt într-o situație financiară precară în marea lor majoritate. Și atunci un salariu, niște arginți te fac să te duci într-o parte sau într-alta. Asta este situația. Vedem însă totuși că suporterii au rămas aceiași, suporterii așteaptă, mare parte din ei, de fapt spectatorii, mă refer aici, așteaptă revenirea și fotbalistică a Universității Craiova.
Galeria e galerie și nu putem să spunem ceva. Peluza Sud a făcut spectacol total pe străzile orașului. Cealaltă galerie de la DGASPC Dolj s-a Adică de la întâlnit DGASPC Direcția Dolj, Generală de Asistență asta știu ce înseamnă, dar și... de ce? Adică Pentru de că când și cum? este vorba de o galerie care intră gratis la meci, este vorba de o galerie care are... Dar nu toate galeriile intră gratis la meci? Nu toate galeriile intră gratis la meci. Este vorba de o galerie care are sponsorizare pe artificiile alea de Crăciun. Eu, pe cuvânt îți spun, mă așteptam la un moment dat să vină Laurențiu Botin cu deputatul ăla de a cântat Moș Crăciun cu plete Da. Adică, dacă știu eu, poate fi o știre așa că, vezi, domnule, au tras cu niște... Domnule, erau artificii de Crăciun. Adică mă așteptam să vină, știu eu, să cânte unii cu capra, să colinde cineva. Adică artificii de anul nou, artificii de Revelion. De anul nou, de Revelion. Mă așteptam să vină astea sunt ale Socova. voastre sau sunt ale lor, ca să mă lămuresc? Nu-mi dau seama. Aici cred că sunt ale noastre. Nu știu, nu. Nu, astea sunt totale. Dar nu, că au avut și niște efecte pirotehnice de galerie, dar după aia au dat-o în ce știu ei să facă, cu din astea, momente festive. Știi, probabil că le aveau de la vreun concert care l-a făcut primăria pe acolo și au rămas artificiile de acolo și le-a dat la galerie. Ei sunt, de asta spun, o peluză de asistat social, pentru că e o peluză, uite, Living la Vita Moca, asta le reproșează și Peluza Sud. Că ei primesc cât un sandwich, cât o sticlă de apă, adică anunță, vedeți că veniți, sunt autocare puse la dispoziție, vă dăm un sandwich, vă dăm o apă și cu toate aceste facilități nu reușesc să se strângă și nu reușesc să facă spectacol, pentru că aici e vorba de spirit. Și e un moment care poate nu l-a observat foarte multă lume în febra asta a meciului. Și angajații le cedează. Pentru că și angajații în momentul în care e un meci de genul ăsta, simt că vine Craiova lor aia pentru care au bătut țara în lung și în lat. Și atunci a fost la un moment dat un mesaj de ăsta cu plăcuța suedeză la microfonul stadionului. Cum, domnule, a fost mesaj cu... În limitele în care putem vorbi salut pe Mircea Toma, prietenul meu și fostul nostru coleg care acum reglementează audiovizualul. Deci a fost la crainicul stadionului sau la microfonul stadionului. Angajatul celor de la CSU. Bănuiesc că n-a venit un freelancer să vorbească, să spună echipele. Pentru că oamenii, oricât și-ar lua ei 2 lei, 3 lei, 5 lei, în momentul în care văd Peluza Sud pe stadion, știu că acolo e Craiova. Știu că acolo e Știința, știu că acolo e echipa aia. Eu am înțeles, sunt foarte mulți spectatori care, dacă îi întrebi, și aici facem distinția între spectatori suporteri, sunt foarte mulți spectatori care, dacă îi întrebi, cine e Craiova adevărat? Deci aia care bate. Aia nu discutăm, dar în rest, oamenii știu, asta e. N-avem cum să fie Craiova o echipă care a venit, știu eu, făcută direct în Liga a doua, pe care n-a lăsat-o UEFA să joace, că la UEFA s-a văzut cum s-a făcut manevra. N-are cum să fie o echipă artificială, Craiova aia pentru care te duceai la stadion în copilărie. Și atunci, chiar și ăștia din Peluza Nord știu foarte bine lucrul ăsta. Dar lor le este frică în momentul de față să recunoască că au greșit. A fost momentul ăla în care au zis, domnule, stai așa că oricum nu avem echipă, hai că ne face nouă, băiatul ăsta a venit direct din loje de la Steaua, ne face nouă echipă și are un marketing mai bun și om avea niște rezultate. Lor acum le e greu să spună, domnule, am greșit. Domnule, am greșit, într-adevăr, ne-am dorit prea mult, credeam că nu o să mai apară, credeam că a murit și am vrut un surogat în loc. Da. Acum a venit echipa acasă, gata, încetează cu orice și întoarce-te lângă echipă, că asta e. Dincolo de orice chestiuni. S-au apucat să spună, să fac și de râs, s-au apucat să pună banner la peluză că, domnule, n-a dat Curtea Supremă. Bă, băieți, nu va da Curtea Supremă. Curtea Supremă a reușit să temporizeze, să amâne inevitabilul. Tribunalul Dolj a spus că n-aveți nicio treabă cu Universitatea Craiova. Curtea de Apel Timișoara a spus că n-aveți nicio treabă cu Universitatea Craiova. Și Curtea Supremă a întors la Curtea de Apel din Timișoara pe o chestiune de procedură, să mai spun o dată corect. Dar nu s-a terminat. Nu s-a terminat de terminat. Trebuie să spunem foarte important că
până să dea această decizie Curtea Supremă, judecătorul care era acolo, judecătorul, că asta o știți, în emisiunea ta ați făcut dezvăluirea, era plătit de Rotarul, lua niște bani de la Rotarul. Adică a reușit doar să temporizeze, adică nici măcar judecătorul care lua niște bani de la Rotarul n-a reușit să dea un verdict. El a întors-o un pic la Curtea de Apel Timișoara să se respecte procedura și o să se întoarcă cu aceeași sentință. Asta este situația și dincolo de toată chestia asta, că noi am ajuns, așteptăm, nu știu, să ne spună un funcționar cine-i Craiova, cine-i Steaua, cine, pentru că nu avem legislația care să protejeze aceste fenomene. Că astea sunt niște fenomene. Dai o legislație clară în acest sens, pentru că nu poți să te joci cu sute de mii de oameni în diverse situații de genul ăsta, să te joci cu ei să nu mai știe care e una, care e alta. Adică de asta, într-un fel, statul are o foarte mare vină din punctul ăsta de vedere. Și federația, și liga, și... Nu, aici eu zic că e vina 100% și exclusiv, cum ne place nouă să spunem, a federației. Pentru că dacă federația se implica așa cum ar fi trebuit să o facă și să stabilească clar limitele, atunci înțelegeam despre ce e vorba. În primul rând este vorba, pentru că dincolo de federație, care în definitiv este un ONG, tu ca stat trebuie să ai niște reglementări foarte clare. Așa cum a fost în 1991, când statul a zis, domnule, nu se mai poate să avem cluburi departamentale. Și atunci s-a desprins din clubul ăla sportiv al instituției de învățământ, care avea și badminton, și, știu eu, schi, sanie, ce mai aveau pe acolo. S-a desprins secția de fotbal și aia e Universitatea Craiova. La fel, statul ar trebui să reglementeze limitele în care niște echipe de fotbal își desfășoară activitatea, să fie o lege foarte clară, să definească clar palmaresul, brandul și alte minuni de genul ăsta, pentru că altfel pot să fie foarte mari surprize. Și au fost discuții și la Rapid, și au fost discuții și la Steaua, și au fost discuții și la Craiova și prevăd eu că o să fie niște mari discuții și la Dinamo începând de anul viitor. De anul viitor, pentru corect. că s-au făcut niște contracte în decursul vremii care au fost foarte dubioase din punctul de vedere al legislației actuale. Ele sunt interpretabile și atunci duce această luptă fotbalistică în niște instanțe și stau spectatorii să vadă cum a interpretat instanța anumite aspecte. Trebuie reglementat foarte clar sportul și atunci nu o să se mai ajungă la astfel de situații. Referitor la meciul de ieri, eu cred că și la tribuna a doua am avut undeva în jur de 70% din tribuna aia, pentru că orice opreliște de asta, orice barieră, orice încercare de a limita, n-are cum să aibă sorți de izbândă. Vă dați seama, toată lumea și-a găsit un abonat și l-a păcălit pe ăla de la casa de bilete. Aberant ceea ce... Adică, cu tot respectul pentru investițiile pe care Mihai Rotaru le face la CSU Craiova, e aberant să impui asta. Bă, ai fost la meciul cu... Cine au jucat ei înainte? Cu UTA? Cu Clujul. Sau cu Clujul. Da, cu Clujul, dacă ai fost la meciul ăla, poți să vii și la meciul ăsta. Bă, nu e normal, pentru că eu poate am fost la meciul cu CFR Cluj, dar... Și nu mai vreau să vin. Înțelegi? Sau n-am fost la meciul cu CFR Cluj, că am avut COVID și mi-a trecut COVID-ul și vreau să vin la meciul cu... Da, nu, ei au încercat o tâmperie. Trebuie însă subliniat foarte serios faptul că și investițiile astea de care vorbim noi că le-a făcut Mihai Rotaru, tot din banii noștri le-a făcut. Ăia de la ANRP. Ăia care tot noi, publicul și de fotbal și publicul în general din România, așteptăm cu foarte mare interes să vedem ce se întâmplă în dosarele cu ANRP-ul. E vinovat, nu e vinovat, a furat, n-a furat. Erau 4 dosare la un moment dat. Așteptăm să vedem ce se întâmplă și în dosarul cu procurorul Țuruș, unde tot la fel, pe hârtie, negru pe alb, spune că Rotaru i-a fi dat niște bani. Deci așteptăm o grămadă de lucruri. Statul trebuie să rezolve toate aceste lucruri în așa fel încât să avem o stabilitate în fotbal. Că în rest ne plângem că nu merge situația. Uite, eu aștept la Craiova în momentul de față. Universitatea are în jur de 600 de copii. Aștept să intre pe terenurile la baza sportivă, să fie o pepinieră serioasă. Baza aia are făcută de Mititelu, parcă. Care e făcută de la zero. Adică ai o bază făcută de la zero, sunt 6 terenuri, 5 terenuri cu gazon, un teren sintetic. E ceva care nu știu dacă mai există în momentul de față la un club de fotbal să aibă la dispoziție. Există, nu e.
Vorbim de baza lui Hagi, vorbim de ce are FCSB-ul, că deocamdată Nu, clar. ce are FCSB-ul nu se compară cu nimic din România, adică toată lumea o spune. Nu știu, dar eu spun cu tărie că Adrian are niște planuri extraordinar de mari acolo și nu cred că se va putea compara nimic din România cu ce o să fie acolo în mijlocul orașului în câțiva ani. E planul cum este el făcut, arată într-un fel. Și investiția are loc totuși lângă oraș, adică nu poți să te duci ușor acolo, pentru că la Hagi e o problemă locul, efectiv locația investiției respective. Dar vă spun, cum este acolo situația, eu cred că nu o să mai fie niciunde. Bază cum avem noi. Și în momentul de față sunt niște condiții excepționale și urmează să construiască în continuare, pentru că acolo urmează să fie pepiniera Craiovei, care a avut tot timpul mână bună în a da fotbaliști buni. Așa e. Da, că în definitiv e vorba de bază de selecție. Ăsta e poate unul dintre motivele pentru care... Mai trebuie și antrenori care să facă selecția asta, antrenori de valoare. Categoric la copii trebuie. Uite, la noi, spre exemplu, Ovidiu Dănănaia, acum l-am văzut că și-a și licența A de antrenori în sistemul ăsta, acreditarea asta. Dincolo de asta, eu tot timpul le-am recomandat tuturor să-și facă și cursuri altele decât la obligatorii. Să învețe și din experiența asta care e prin vest pe la toate școlile de fotbal. Dar asta spun, principalul până la antrenori, că nu putem să spunem că avem vreun doctor în fotbal cu doctorat, nici măcar plagiat, care să fie în momentul ăsta implicat în fenomen, cu niște mastere, cu niște studii care să știe știința jocului. Dincolo de asta, baza e selecție ne lipsește nouă. Faptul că a dispărut bătătorul de covoare din spatele blocului și Maidanul celebru. Da, copilul nu mai poate să ajungă repede. Păi în București vezi că îți rup picioarele, ți-ai dat cancel la 3 zile dacă vezi duci copilul la fotbal. De unde ești, pleci cu o oră înainte. Că stai în drumul taberei și ăla se antrenează prin Berceni, da, e complicat. Și dacă se antrenează aproape de drumul taberei, dar tu faci 45 de minute să ajungi acasă, să-l iei, să-l duci la stadion, te-ai dus la stadion, stai 2 ore prin jurul bazei alea de antrenament, te-ai întors acasă și după aia pleci iar 45 de minute ca să-ți reiei activitatea de unde ți-ai întrerupt-o. Nu mulți părinți pot să facă lucrul ăsta și în timpul ăsta ce mă doare pe mine foarte tare este că noi avem câteva zeci de mii de profesori de sport care nu-și asumă. Noi dacă nu începem să-și asume fiecare un sport pe care să-l predea, și să ai într-o școală handbal și fotbal, într-o școală volei și basket, într-o școală, ce își asumă ei nu mă interesează ce își asumă, ce își doresc ei să-și asume. Că-s profesori de sport, bănuiesc că au niște studii sau au făcut sport sau se pricep la ceva. Teoretic se pricep la un sport. Sper că nu o să zic acum vreunul că el vrea să facă clasă de bob. Să zică de oină, că e sportul nostru național. Hai, m-ați omorât cu sportul național. Dar Dumnezeu sănătate, că e sportul național, dar nu știe nimeni că există acest sport. Dar asta spun, că eu nu cred că în momentul de față este foarte greu să se implementeze chestia asta. Pentru că sunt niște oameni care iau niște bani de la stat care să duc și fac o chestiune generalistă. Se poate face cumva programa în așa fel încât, știu eu, un profesor să facă volei și să ducă fetele dacă vor, alt profesor să facă fotbal, să ducă băieții sau oricum într-o școală mă refer. Și plecând de aici să se facă o competiție sportivă între școli, care eu cred că se poate marketa și foarte bine. Că eu cred că ar veni sponsorii, pentru că ai avea foarte multe meciuri la care ai avea spectatori mai mult decât la o grămadă de echipe. Acum să facem o paranteză, în primul an când a promovat Mogoșoaia în divizia 1, adică CSU Craiova. Da, dar e înființată la Mogoșoaia. Da, dar denumirea e CSU Craiova, că iar ne încearcă CNA-ul după aia, eu nu pot să le zic altcumva decât Mogoșoaia. Eu știu că CNA, ne-CNA, libertatea de expresie în România este liberă. Iar eu sunt dintre aceia care contestă acest sistem în urma căruia a ajuns să joace acest club pe stadionul Ion Plemenco. Din toate punctele lui de vedere. Și este opinia mea și pot să o argumentez. Absolut. Că putem să mai facem încă 4 ore și o nu fac altceva decât datoria de a reaminti varianta corectă. Da, să ne aducem aminte
faptul că atunci când au promovat ei în prima ligă, jucau cu 20 de spectatori pe la Severin, iar când noi ne-am dus în Liga 4, noi jucam cu 2000 de oameni la cetate în Liga 4 pe niște maidane și ei aveau 50 de spectatori E clar că la stadionul Severin. a atras și faptul că echipa e în Liga 1 și Da. că au mers mers numele binișor. importante alături de această echipă. E clar că suporterul de rând, microbistul, chibițul, nu știu cum să-i spun. Eu de asta spun. Se duce acolo. Eu și e profeția mea și dacă asta e să o păstrăm și să o punem în luna mai, Așa. încă o dată la televizor. Vezi că țin minte. Eu cred cu tărie Da. că noi mai jucăm o dată anul ăsta. Eu cred că noi mai jucăm o dată anul ăsta și atunci o să se vadă exact, fiind și un meci cu o miză excepțională, ce simte Craiova pentru Mogoșoaia, ce simte Craiova pentru Știința. Eu cred că noi o să mai jucăm o dată barajul de Conference League. Cu Craiova. Da, o să Cu fie, CSU. Da, o să fie barajul de Conference League care o să-l jucăm cu ei, pentru că noi o să terminăm probabil pe locul 1 sau 2 din play-out, ei probabil că o să termine pe locul 3-4 și o să fie exact cum trebuie. Asta e profeția mea în momentul ăsta. Asta dacă se califică în play-off. Că n-ai nici garanția că CSU Craiova va intra în play-off. Eu n-am garanția asta. Am văzut că au program ușor. Hai să ne uităm un pic pe program. Deci etapa viitoare, Craiova cealaltă merge la Clinceni. 3 puncte sunt rezolvate. După care joacă pe teren propriu cu Chindia. La ce am văzut-o pe Chindia jucând cu FCSB, n-aș zice că e rezolvat meciul. În penultima etapă... Acum noi l-am dat 3-0 la Chindia, așa că mă gândesc că e ceva oscilant. În penultima etapă merge la Mioveni, iar în ultima etapă joacă pe teren propriu cu Faro. Adică penultima etapă s-ar putea decide exact echipa calificată, ultima echipă calificată în play-off la meciul cu Faro. De asta spun că n-aș băga mâna în foc de calificarea celor de la CSU Craiova în Bine, și în situația respectivă, tot mai jucăm o dată, că probabil o să fim acolo, locul 2. Și mai jucăm o dată în mai, ca să fie și un meci cu miză, eventual să fim și noi organizatori, ca să aibă voie toată populația Craiovei să vină la stadion. Dacă ne ajută Dumnezeu, nu o să mai fie nici restricții și o să avem un 30.000 de oameni pe stadion. Așa ne-a zis domnul Rafila astăzi, că până de Paște o să revenim la viața normală. Așa ne-a zis și președintele la un moment că am învins pandemia și noi l-am crezut și după aia am ajuns iar în sincop, așa că vedem ce-o fi până atunci. Dar ăla va fi momentul adevărului în Craiova, așa cum a fost și în 2013 și la Severin, cum a fost în 2013 și pe stadionul Ion Oblemenco. Până în momentul respectiv să sperăm că se reglementează și situația de la TAS, în sensul că se plătesc datoriile alea și atunci o să putem să mai matriculăm fotbaliști. Datorii care sunt celebrele datorii pentru australienii, parcă nu? Sau... Păi categoric, din punctul ăsta de vedere lucrurile sunt clare. Aici cumva te legitimează UEFA pe tine din momentul ăla. Da, UEFA de la început a spus, păi ăștia nu i-a lăsat să joace în cupele europene pentru că erau creați din nimic în laborator. Nouă ne-a dat sentință ca să plătim datoriile din urmă. Deci clar, noi suntem continuatorii. Deși datoriile erau pe altă societate, asta fiind o societate nouă cu o echipă nouă, cumva te legitimează pe tine ca fiind categoric. Aici e oarecum problema care era de reglementat în fotbal. Știi, schimbul ăsta de societăți. La noi s-a mers foarte multă vreme cu schimbul ăsta de societăți din vari motive, din diverse motive. Și atunci e momentul la un moment dat să se reglementeze, dar să spună clar când se schimbă o societate, când nu se schimbă, ce înseamnă, cum intervine legea, care este, cum se armonizează legea societăților comerciale. Una este, tu ai o lege a societăților comerciale care reglementează de la buticul din colțul străzii până la marile corporații. Trebuie să armonizezi un pic, să spui ce se aplică sau cum se aplică din legea societăților comerciale, care e pentru toată lumea, în zona asta de echipe de fotbal. Că una e să faci o fuziune între două buticuri de pe două străzi,
Și alta e să faci o fuziune între cluburi, nu știu. În momentul de față, legea societăților comerciale permite, nu știu, și fuziunea între Dinamo și Steaua. Ce se întâmplă cu locul celălalt? Adică tu trebuie să dai, să reglementezi, să normezi tu ca Auzi, stat. dar sincer acum, te întreb. Ai vedea vreodată o fuziune între CSU și FCU? Ai vedea o posibilă? Nu cred că este posibil așa ceva și să spun de ce. În primul rând, gândește-te că acționariatul de la echipa înființată la Mogoșoaia a blocat afacerile lui Adrian Mititelu vreme de 6 ani de zile. Pe cum adică le-a blocat? Au înființat o asociație care a contestat terenul ăla care l-a vândut acum de a făcut bani pentru echipă și a blocat efectiv chestiunea asta. A venit și cum să spun, a încercat să-i fure lucrul poate cel mai de preț pe care îl avea. Este fix situația care a fost în momentul în care Sebi Ghiță a venit și a încercat să fure realitatea. Este identic ce s-a întâmplat la Craiova. Mă rog, niciunul nici altul n-a puțin nimic, dar asta e altă poveste. Da, asta e o altă poveste, dar eu spun că e foarte greu de crezut. Da, poate, nu știu, dacă Rotarul pleacă și vine altul și zice, domnule, hai să le unim. Dar, adică, cumva, e greu de spus cine ar trebui să vină cu bani în această uniune. Cine ar trebui să aibă controlul. Cine ar trebui să... Eu îți dau alt exemplu. Rotarul încearcă de atâția ani de zile să câștige titlul. Cu bani foarte mulți investiți la Craiova. Nu știu dacă și foarte mulți scoși. Și foarte mulți scoși. Asta n-am de unde. Eu nu știu asta. Te cred pe tine. A tot vândut, adică zic din fotbal. Bă, dacă efectiv din an în an nu câștigi, ne-a promis, parcă acum vreo 2 ani, că se retrage de la echipă dacă nu câștigă titlul în 2 ani sau în 3 ani. Parcă așa țin o declarație de asta Ăsta-s vorbe. Lui. Rotarul, ce să zic, el cred că dacă ar fi știut cum e la Craiova, n-ar fi venit niciodată. Pentru că deja sunt 8 ani de zile de când a venit acolo, de când trebuie să spunem. O cupă, nu? Sau 2 cupe cât da, bine, 2 cupe din care aia de anul trecut s-a nimerit să vrea să o sărbătorească când aveam noi meci și au sărbătorit în 5 minute rapid, că altfel ai îți dai seama cum vite după 7 ani de zile de făcut fotbal într-un oraș, tu vii și îți sărbătorești Cupa României pe repede înainte, că te huiduie lumea din oraș. Da. Adică, asta spun că asta ar trebui să-i dea de înțeles. Eu sincer sper să fie adevărat zvonul ăla, pentru că el oricum el este stelist. Adică, dincolo de orice poveste, omul e de la Steaua, era în loge la FCSB. Eu sincer sper să fie adevărată povestea respectivă și să se ducă la Steaua Armatei, investitor, primit cu brațele deschise. Acolo va avea ocazia să investească în echipa pe care cu adevărat o iubește. Dar are bani să facă asta? Păi ar trebui să aibă, că a tot luat de la ANRP-ul ăla cât n-a luat nimeni. Da, vezi că un club de fotbal costă mult. Categoric Steaua București costă mult, adică Academica Clinceni e mai simplu. Dar Steaua București costă foarte mult. Da, de ce crezi că costă mai mult Steaua București decât Academica Clinceni? Băi, dita mai brand. Adică ce, că se așteaptă lumea la mai mult sau ce? La Steaua București nu mergi cu jumătatea clasamentului. La Steaua București mergi să câștigi titlul. Și pentru titlu îți trebuie investiții. Categoric asta, dar vezi că au scăzut investițiile. Adică față de ce era, eu mă gândeam cum era pe la Craiova când avea Dorel Stoica 300.000 de euro pe an, când avea Costa 250.000 de euro acolo pe an. Lasă-mă să-mi aduc aminte de managementul total defectuos din punctul meu de vedere. Oricât aș aprecia ce a făcut Mititelu la Craiova, vina îi aparține lui. Pentru că a manageriat prost momentul. Erau și alte vremuri. Așa e. Adică eu asta spun. Eu țin minte că în momentul ăla era înainte de criza financiară. Păi în momentul ăla gândește-te că, uite, îți dau exemplu de la noi din meserie. Erau debutanți în presă care se duceau pe 2000 de euro salariu, că era înainte de criza financiară, că toată lumea investea masiv, că erau foarte mulți bani în piață, erau foarte multe contracte de publicitate. Așa era și în fotbal. Pentru că sunt jucători care au luat extraordinar de mulți bani, deși nu ar fi meritat să ia banii ăștia.
Adică și aia a fost la toată lumea. Sunt investiții care se fac în fotbal. Uite, și la Botoșan. Păi eu vrei să spun o chestie. Botoșanu, eu cred că în momentul de față are un buget de salariu undeva 60-70% din bugetul de salarii de la Craiova. De la Craiova noastră. Cred da, că are niște ochi buni acolo. Dar nici la noi nu pot să spui că nu avem ochii buni, pentru că uite-l pe Van Durman luat și care și-a găsit locul. Și eu zic că și-a găsit locul și îl găsește la orice echipă din Liga 1. Adică eu nu cred că e o echipă care să n-aibă nevoie de un jucător cum e Van Durman. Uite-l pe Bauza, care la fel, dacă prinde o zi bună, ți întoarce jocul. Kovacic, iarăși un fundaș care la fel poate să joace la orice echipă din momentul ăsta din Liga 1. Da, trebuie să existe și oferte pentru ei. Nu, eu spun, nu că oferte, eu spun că în momentul de față ochii a fost. Că ei 2 jucători și 4 jucători, 2 confirmă, 2 nu confirmă, asta e o altă poveste. E, ce să spun, depinde foarte, foarte mult. Depinde foarte mult cum îi încerci. Nu știu. Și CDB, părerea mea e că e un jucător care e de perspectivă, care are niște lucruri de cizelat. Adică, de asta zic că eu nu lotul. Că poate anul viitor, luându-se doar 3-4 jucători, dar dându-se mai mulți bani pe ei, luându-se niște certitudini, începe lotul să aibă o putere, încep să ai soluții pe bancă. Uite, Baeten, care apare acum, iarăși un jucător deosebit de bun, care la fel se poate face util. Și aseară Baeten, la o lovitură liberă, eu zic că vorbim de el, e un gest. Hai să discutăm un pic despre gestul ăsta, pentru că mai avem 5 minute din emisiune. E un gest pe care îl face Baeten ăsta către arbitrul de rezervă. Hai să ținem în stil imaginea asta. Imaginea e pe românește cam așa a sunat. Dacă asta e o captură, da? Nu. Discuția a fost așa. Nu, cred că e mai degrabă așa. Cred că e mai degrabă enumera, încerca să sublinieze anumite lucruri. Nu, s-a îndreptat către arbitrul al 4-lea arbitru și l-a întrebat how much și a făcut așa. Evident lucrul ăsta. Nu știu, eu cred că o văd mai degrabă așa, nu cred că era how much. Acum, ce să spun, e o frustrare la fotbaliști în momentul în care vezi greșeli. Nu știi dacă greșelile sunt intenționate, nu știi dacă greșelile nu sunt intenționate. Aici e problema și aici trebuie să vină o dată VAR-ul ăla, că nu știu ce durează atât. Doar acum suntem pe momentul, la momentul în care filmăm meciul și după aia îl facem. Da, nu, am înțeles chestia asta, eu cred că se putea implementa și mai repede. Da? În momentul în care fotbalistul vine și se antrenează un an de zile și joacă și aleargă și vede că se întâmplă ceva și au fost câteva faze care ar fi putut să fie și o să ne analizăm în partea a doua, avem și imagini și capturi. Adică asta spun că au fost mai multe care n-au sărit o să le găsim pe toate, că sunt vreo 6 faze pe care le-am scos, așa în măsura în care putem, evident, cu capturi. Și la auturi banale. Video. Că aici frustrarea fotbaliștilor că ești de la un out. Îl vede și pe al doilea că era invers și la pe și pe al treilea. Vede la un moment dat că el e basculat și nu se fluieră și vede după aia o fază similară la echipa aia altă, s-a dat faul, deja în el crește frustrarea. Nu știu dacă a fost un arbitru rău intenționat sau efectiv atâta poate. Sau poate că e un arbitru care a greșit de ambele tabere, hai să spunem așa, cred că atâta poate sau. Da, adică asta poate mai mult. E slab. Eu am văzut, senzația mea din tribune a fost că cine țipa mai tare prima fault. Da, ideea e că gestul ăsta s-ar putea să-l coste. Dacă Iulian Dima scrie în raport că l-a întrebat asta, adică mă gândesc că s-ar putea să-l coste ceva pe... Dar uite că el arată că a fost secerare acolo. Arată că a fost intrarea, adică el de fapt a auzi că i-a spus how much, adică eu înțeleg că vrei să iei apărarea, e normal eu n-am văzut când îi spune how much. Înțelegi? Adică s-a văzut, cum ar zice, s-a citit pe buze, pe transmisiunea directă.
a celor de la Digisport și de la Telecom și de unde a mai fost meciul. La Luc. Da. Cred că eu zic că spune destule. Încă o dată, repet, pentru ca să nu mai fie chestiuni de genul ăsta, trebuie stabilit o sancțiune foarte clară pentru arbitru. Nu mai greșit, că e din rea-voință, că nu e din rea-voință, că e, nu știu, trebuie făcută și aplicată chestiunea asta. Așa. Nu mai poți să vii cu arbitrii de casă, cum am avut la meciul cu Farul. Acolo clar a fost un arbitru de casă. Nu poți să vii aici, că în momentul în care o greșeală foarte mare, greșeala aia, în primul rând, în mod direct, pe un club, o greșeală asta îl costă câteva sute de mii. Pentru că e un loc în clasament. Așa e. Direct. Sunt o grămadă de bani. Îl costă, știu eu, atmosfera la echipă. Sunt foarte, foarte multe lucruri pe care un arbitru din greșeală sau din nevoință le poate face. Drept pentru care trebuie stabilit foarte clar și o pedeapsă. Dacă ai vedea federația în momentul ăsta, că spune, domnule, Bârsan, din reavoință sau din greșeală, a făcut meciul Varza, a dat 2 goluri, bă, n-ai cum ai 2 goluri și ele amândouă trebuiau anulate. Dom'le, un an de zile la divizia a doua. Bă, dar ok, nu-l trimis la Liga a doua, dar măcar lasă-l un pic pe margine să se recorească 2-3 meciuri. Până când... Dar n-ai cum, n-ai arbitri, n-ai cu cine să... Dar eu nu cred că nu e concurență pe posturile astea, că sunt foarte bine plătite. Deci sunt niște posturi foarte bine plătite. Mărește aria de arbitri, mărește baza de selecție, nu știu. Fă ceva, eu nu cred că nu se duce lumea să fie arbitru, cred că ei își păstrează un lot foarte restrâns. Și atunci mărește lotul ăla. Fă-i, responsabilizează-i în așa fel încât să știe foarte clar cum să judece fazele, nu știu, să se uite, nu știu, să fie atenți, să aibă o viteză de reacție și cerne, așa să cerne sita. Nu l-ai văzut pe unul, a făcut Varzul meci, l-ai trimis un an în Liga a doua la bani puțin. Dacă a greșit și acolo, l-ai trimis în Liga a treia la bani și mai puțin. Că deja dacă 2 meciuri tu le faci Varză, pe ce faci? Tu că n-ai arbitrii, faci 2-3 cluburi într-un sezon să piardă câteva sute de mii? Da. Sau mergi pe hazard, așa zici, lasă-mă că greșește la toate, vedem ce o ieși. Nu se poate. Sau să păstrezi arbitrii care în mod clar la anumite echipe arbitrează favorabil. Nu există așa ceva. Pentru că tu pierzi credibilitate, în primul rând, asta trebuie să o ceară televiziunile. Pentru că tu pierzi credibilitatea evenimentului sportiv. Ăla aici, unde să mă uit, mă? Că dacă îi fură cu arbitrii ei, îi nenorocește, unde să mă uit la fotbal? Nu vreau să te dezamăgesc, dar să știi că în România greșelile arbitrilor de la Liga 1 nu sunt pedepsite, ci într-un fel recompensate cu delegări la următoarele meciuri. Adică eu n-am văzut arbitrii să fie opriți de la delegări, ca așa să spune, nu să spune suspendați, să spune opriți de la delegări, că e mai drăguță expresia, și nu mă aștept să-i văd prea curând. Repet. Dar asta ar trebui să o ceară deținătorii de titluri, pentru că și ea pierd foarte mult. Că spectatorii ce la ce să mă uit, să fac nervi, că ăla habar n-are să arbitreze sau că ăla este răuvoitor. La ce să mă uit la fotbal? Pierzi publicul tânăr în care se investesc zeci de milioane de euro în campionatele puternice pentru a se vedea cum se atrage publicul tânăr către fenomenul fotbal și tu îl pierzi. Pentru că ăla vede, bă, stai, m-am uitat toată, arbitru a făcut Varză meciul, m-am uitat a doua la arbitru a făcut Varză meciul. Bă, ăla e personajul principal, zic. Eu de fapt nu mă uit la fotbal, eu mă uit la arbitraj. Da. Adică la fiecare meci e o discuție de arbitraj. Când lucrurile sunt destul de clare, adică n-ar trebui să ai niște faze controversate, știu eu, a fost, n-a fost contact, te uiți, sunt 7, 8, 10 camere de luat vedere pe orice stadion în momentul de față, acum. Hai să facem și noi o pauză de publicitate, că e momentul. O să ne întoarcem la fix, sperăm, noi și de Adrian Mititelu, alături de Adrian Mititelu Junior, sperăm. Pe de altă parte, de la 10 diseară, Gabi Safta vă așteaptă la o nouă ediție Templul Sportului, cu Gabi Safta, evident, și ne întoarcem după pauză cu discuții despre ce s-a întâmplat aseară, plus celebrul Bărsan. Am revenit pentru partea a doua emisiunii din această după-amiază, emisiunea de după derby, să-i spunem așa, pe emisiunea de după meciul celor două Craiova, încheiat cu victoria celor de la CSU cu 2-0, o victorie
tristă din punct de vedere al arbitrajului, dar pe de altă parte nici nu știu dacă putem da vina pe corectitudinea lui Bârsan, ci mai degrabă pe slaba pregătire a lui Marcel Bârsan, cel care a reușit să enerveze ambele echipe aseară cu arbitrajul penibil până la urmă, că despre asta e vorba, un arbitraj de toată jena în care ambele goluri ale celor de la CSU Craiova trebuiau anulate, dar nu sunt singurele greșeli. Culmea e că vin greșeli din partea unui arbitru ce se află pe lista FIFA și un arbitru care, o țin pe a mea, nu era momentul să fie, sau mă rog, nu va fi delegat de acum încolo. O să vedem imaginile, deocamdată le vedem așa, ca să ne aflăm în treabă, o să comentăm imediat pe aceste imagini. Mihai Belu în continuare alături de mine în studio. Mihai, eu vreau să protestez referitor la termenul de derby. Hai să o tranșem pe asta. Derby implică două aspecte. Așa. Tradiție și două echipe din același oraș. Vremelnic, într-adevăr, echipa asta din Mogoșoaia s-a mutat la Moad din Mogoșoaia, unde s-a înființat, a avut sediu prin București, după care și-a făcut sediu în Craiova. Adică e oarecum cu de acord, dar sunt două echipe care reprezintă același oraș. Două secunde. Nu există o tradiție a acestor meciuri. Noi putem să avem derby cu Steaua, cu Dinamo, cu Rapid, cu echipe de tradiție. Asta ce tradiție avem? Păi noi am avut cu ei 4 meciuri. 2 în 2013, când știm și noi ce a fost, 2 acum, când într-adevăr, din punct de vedere sportiv, Craiova n-a performat. Dar nu e o tragedie. Pe noi ne-au bătut toate echipele în sectorul agricol. Ne-a bătut și Clincerul, ne-a bătut și Voluntariu. Acum că ne-a bătut și Mogoșoaia, asta e situația. Suntem la primul an de Liga 1. S-a întâmplat, a fost o încărcătură emoțională are meciul ăsta. Are încărcătura emoțională pe care o are orice confruntare de la o secție de poliție între victimă și agresor. Că, în definitiv, este o echipă care încearcă să-și aroge identitatea de Universitatea Craiova, care, din lipsa unor reglementări, unele instituții spun într-o parte, alte instituții spun în altă parte. Rămâne în continuare decizia Curții de Apel de la Timișoara, care spune că n-au nicio legătură cu Universitatea Craiova, rămâne decizia Tribunalului Dolj, care spune că n-au legătură cu Universitatea Craiova, rămâne decizia Tribunalului de Arbitraj Sportiv, care pe noi ne obligă să plătim niște lucruri. Și foarte important este și faptul că un alt tribunal a decis ca vechea firmă să primească vreo 14 milioane de euro. Asta înseamnă că s-ar achita și datoriile către Victor Pițurcă și în momentul ăla s-ar termina orice discuții referitoare la acest aspect. Pentru că asta e povestea. Tu vorbeai de fuziune, nu e vorba de nicio fuziune. Dacă vine firma veche, se face continuitate și după regulile, știu eu, de până lui Zamolxe. Nu mai încape niciun fel de îndoială. Asta este situația. Dincolo de orice ar putea decide niște funcționari de genul ăsta, s-a văzut pe străzile din Craiova exact cine este Universitatea Craiova. Sau cum să citesc din clasici, cum spunea Eugen Trică la un moment, Universitatea Craiova este acolo unde este Peruza Sud. Și s-a văzut spectacolul frumos, nu fără de-alea de Crăciun, fără de anul nou, de la concertul pentru persoanele cu dizabilități sau alte minuni de... Bun, hai să vedem câteva capturi făcute de cei de la Gazeta Sporturilor după din transmisiunea meciului de aseară. Prima ar fi chiar în minutul 2. Evident nu e asta, dar e totuși cu totul altă discuție. Asta e prima dintre ele. Chiar în startul partidei s-a întâmplat. Ar trebui să avem filmul ca să vedem dinamica loviturii. Bine, e evidentă imaginea, adică oricât ai vrea să o negi, e evidentă. În minutul 2 se întâmplă, Van Durman îl lovește cu cotul peste gură pe Mateiu, Bârsan nu dă nici măcar cartonaj galben. Asta e prima. Da, putem să o trecem ca o eroare.
Categoric. E o eroare de arbitraj în favoarea celor de la FCU Craiova. Următoarea e minutul 12 cu un penalti neacordat pentru cei de la CSU Craiova. Gustavo e oprit de Kovacic cu brațul în interiorul careului. Se întâmplă, faza pleacă, imaginea noastră pleacă din exterior. Din afară, dar asta zic că eu aici unde vedem că pune mâna pe ele, în exterior. E în exterior. Restul se întâmplă în interior și nu se ia de unde începe, că așa dacă îl faultezi pe unul în afara careului și la sare în careu, dai lovitură aici liberă. Aici măcar nu există contact în momentul ăsta. Între cei doi nu există contact. Mai sunt vreo câțiva centimetri până la nu știm contactul dacă respectiv. Nu știm dacă mai sunt, că nu se vede din imaginea asta. Da, o să vadă, pe imaginile video să văd. Asta sunt, repet, sunt capturi. Minutul 12. După care urmează faza din minutul 16. Aici e din ce în ce, aici e cât și mai evidentă momentul în care mingea lovește în mână pe Nu, la gol Gustav. clar. La gol a fost clar, știu eu, Hens. Acolo s-a văzut din tribune Hens. Asta e faza, minutul 16 se întâmplă. Da. Mingea lovește în mână pe Gustavo, e clar că e Hens. Adică... Exact, asta vă spun, că aici e evident Hensu. Asta era faza de VAR și n-ar fi fost 1-0. Pe momente, zic eu, bune de joc ale voastre. Nici artificiile alea n-au sărit așa, au sărit tot la fel să rupă ritmul. Au sărit în momentul în care era de 2-3 minute, Craiova făcea un joc bun și presa. Da. Următoarea fază e minutul 60. Minutul 60 cred că era tot 1-0, nu? Pentru... Da. A mai fost o fază care nu o văd aici. A mai fost faza în care cu siguranță a fost contact la o intrare a lui Huigebert în careul celor de la CSU și a fost contact, a pus mâna pe el, Huigebert a încercat să treacă cu mingea pentru că a crezut că poate și până la urmă a căzut și nu s-a mai dat nimic și aia e foarte importantă faza. Uite, asta, pe aia am arătat-o. Pe aia nu avem, tot în prima repriză. Aici e o pătrundere a lui Baeten în preajma careului lui Piliaceli, ratează bancul tackling-ul, n-atinge mingea, îl dă jos pe adversar și ar fi trebuit eliminat aici. Era al doilea cartonaș. Cred că asta e faza premergătoare a ce spuneai tu cu... Normal, în momentul în care știi că ți-a fugit piciorul și știi că nici n-avea cum să nu vadă arbitru, pentru că, din cum vedem aici, sunt undeva în jur de 7-8 metri din locul unde s-a întâmplat până unde era arbitru de tușe. Adică nu mai are niciun fel de legătură cu, știu eu, înseamnă că ori nu e pregătit pentru meseria respectivă. Se pare că arbitrul asistent de pe partea aia ar fi spus că e de galben, vorbind de arbitru asistent Adrian Ghinguleac. Spun cei de la Gazeta Sportului, evident, și Bârsan n-a luat în seamă atenționarea asistentului. Asta ar trebui la judecată pentru credibilizarea arbitrilor, la judecata care se face după meci, să fie o circumstanță agravantă pentru Bârsan. Teoretic. Așa, și în minutul 76 e un fault, e următoarea captură pe care o să o vedem. E premergătoare golului 2 al celor de la... Companiu și faultul. Hai să, uite, vedem și poziția arbitrului, foarte, foarte important. Și mai e un aspect. 5 metri de fază. Companiu e un jucător mare. Adică la ăla nu poți să-l faultezi, să-i dai un bobârnac și să cadă. Nu-i CDB. Adică acolo a fost clar un contact și un efort din partea jucătorului, mai ales că mi-aduc aminte de aseară de la meci de fază, Companiu se poziționează în așa fel încât să prindă mingea și să o protejeze. Deci clar, în momentul în care ai un jucător de 80 de kilograme și 1,90 m care să pune pe picioare, 80 de kilograme de mușchi, să pune pe picioare și vrea să protejeze mingea, tu ca să-l dai jos pe jucătorul respectiv, trebuie să faci un efort deosebit, considerabil. Ori n-avea cum să nu vadă arbitru efortul respectiv. Da. Astea sunt cele 5, hai să spunem, greșeli de arbitraj mari
de aseară, e cam 3-2 pentru CSU în favoarea Bine, greșelilor asta pro. spun, ar fi 3-3 dacă ar fi să luăm, ți-am spus și faultul la Huigebert, care sigur a fost. Și de ce foarte multă lume a spus de un arbitraj șmecheresc? Pentru că au fost foarte multe situații care n-au fost limită. Da. Auturi, faulturi la jumătatea terenului, care l-a judecat într-o proporție covârșitoare pentru CSU. Adică a trecut de acel celebru 5% al gazdelor despre care Da, vorbeam pe adică vremuri. ai că 5%, că dai un out, că dai ceva, da, sunt de acord. O chestia asta influențează foarte mult jocul. Pentru că sunt niște copii care joacă, care se antrenează un an de zile și ajung la un joc care pentru ei contează. Și la jocul ăla văd out-ul, se deconcentrează în primul rând. Dar la arbitrul ăsta la Bârsan nici măcar de concentrare nu putem să vorbim. Mi se pare lipsă de pregătire totală și eu de asta spun că pentru credibilizarea trebuie să vină și Digi, ar trebui să vină și Telecom, ar trebui să vină și cine mai transmite meciul ăsta și să spună, băi, noi vă dăm vouă o grămadă de bani ca să aibă lumea încredere, că altfel lumea se uită pe flash score și vede rezultatul direct, nici nu mai contează jocul, că jocul e influențat de niște băieți care habar n-au în meseria asta ce să facă. Nu, cum să spun, nu merg, nu există aia cu nu avem arbitri. De ce aia cu nu avem arbitri nu există? Testezi foarte mulți, Așa. faci concurență între ei, pentru că în momentul în care unul greșește, o eroare, stă 2-3 etape pe bancă. În momentul în care unul... Dacă tu ai 6 greșeli mari într-un meci, înseamnă că meciul ăla tu ai fost personajul principal. Bă, iartă-mă, dar tu ai de învățat știința arbitrajului în Liga a doua, unde costă mai puțin. Nu putem să te lăsăm în Liga 1, unde sunt sute de mii de euro la fiecare greșeală pe care o faci. Și atunci, unul de ăsta îl duci în Liga a doua, dacă vezi că și acolo s-a întâmplat la fel, îl duci în Liga a treia. Că preumblarea asta între Liga a doua și Liga 1 nu ajută la nimic. Ba da, ajută foarte mult. Iartă-mă, eu nu cred că... Eu tind să cred că arbitrii sunt buni. Avem arbitrii valoroși, dar care arbitrează într-un sens sau altul în funcție de cum bate vântul, ca să nu zic altfel. Păi nu, eu asta spun, că tu dacă mărești baza de selecție a arbitrilor și tu dai posibilitatea mult mai multor arbitri să ajungă în Liga 1, pentru că odată îi faci pe ăștia să nu mai greșească, că știu, domnule, greșesc că am pierdut jumătate din venituri sau că ai diferența între Liga 1 și Liga 2, greșesc, am ajuns în Liga 3. Îi dai și posibilitatea unuia din Liga a 3 care să zică, domnule, dacă joc foarte bine, s-a eliberat un loc în Liga a 2, am făcut pasul în timpul campionatului. Așa. Nu se poate să ai în stat, să știi cât aleargă fotbaliștii, să știi cum le bate inima, să știi câte sprinturi au făcut fotbaliștii și să n-ai o statistică pentru greșelile arbitrilor. Cred că le-ai, dacă vrei să pui adică eu asta spun și atunci tu faci o chestie foarte transparentă, pentru că în primul rând tu trebuie să credibilizezi această meserie. Faci o chestie foarte extrem de transparentă. Într-adevăr, în momentul ăla îți dispare controlul. Da, într-adevăr, în momentul ăla foarte greu ți-ar fi ție, ca și, știu eu, conducător de federație să influențezi ceva. Îți dispare controlul total pe care îl ai, dar e o chestiune transparentă. Adică toată lumea, previzibil, știi, bă, câte greșeli a făcut ăsta? 6 greșeli. La revedere. Înseamnă că omul, nu știu, 10 meciuri se duce în Liga a doua. Și dacă în Liga a doua nu mai face iar greșeli, în alea 10 meciuri deloc e țiplă, atunci înseamnă că și-a învățat, sau un an de zile să duce în Liga a doua. Sau nu se mai duce niciodată never ever, pentru că o greșeală de asta influențează sute de mii de oameni. Eu țin minte un meci cu Clujul, care l-a avut Craiova înainte de dezafiliere. Așa. Ne-au furat ăia... Cu U sau cu CFR? Cu CFR-ul. Ne-au furat ăia de ne-au omorât. Deci a fost un arbitru, nu mai țin minte ce arbitru a fost, dar spun că ne-au furat de ne-au nenorocit. A fost o chestiune pe față. Nici măcar nu mai puteai să suspectezi prostia. După care, în anul ăla, Clujul, etapa următoare, a avut, cred că, cu Dinamo. Și am văzut exact același arbitru, exact același arbitraj
Și țipau ăia și ea de la Dinamo ca din gură de șerpe. Și cum a fost delegat la 2 meciuri ale CFR-ului unul după altul? Erau de cupă, am impresia. Și atunci a fost teoretic nu știu dacă nu cred că ai voie. Nu cred că aveai voie nici atunci. Cert este că a fost exact arbitraj ca la Craiova. Și am zis, zic, nu se poate. Și chestia asta reduce din credibilitatea fotbalului. O să reducă la un moment dat și din banii care sunt investiți în fotbal. Pentru că ar trebui să dicteze sau ar trebui să aibă o implicare mult mai mare deținătorii de drepturi. Corect. Nu pot să stea să lase. Noi trebuie să o spunem pe aia dreaptă și oricât de tare ar durea, trebuie să o spunem în lumea fotbalului. Chiar și foștii jucători care îi vedem pe la televizor că se îmbracă în costum cu cravată, cu așa frumos apretați și folosesc niște cuvinte dintr-un vocabular mai larg decât ăla de 200 de cuvinte care este general. Ei au 8 clase terminate cu greu. De regulă, bacul, dacă îl au, este o performanță intelectuală spectaculoasă. Și au niște limitări intelectuale. Nu poți să lași zeci, sute de milioane de euro pe mâna unor oameni care, în mod normal, dacă îi duci le dai un test de școală, n-au o educație convențională, n-au nici măcar educația convențională fotbalistică. Aia, semi-școala aia de la Federația Română de Fotbal. Nu poți să-i lași numai pe ei. Trebuie să le explici cu liniuță faptul că acest lucru afectează fenomenul fotbalului, acest lucru afectează câștigurile televiziunilor, pentru că îți vine închis televizorul, nu te mai uiți la reclamă, nu te mai uiți la meciuri în momentul în care se întâmplă o chestiune de genul ăsta. Eu nu știu cum deținătorii de drepturi dau atât de mulți bani și nu dau cu pumnul în masă, pentru că trebuie să dea cu pumnul în masă mai devreme sau mai târziu să ceară arbitraje corecte, să ceară introducerea VAR-ului. Cu cât meciurile se desfășoară pe teren, cu atât lumea va fi mai interesată de fotbal. De acord. Aici, până la urmă, am spus-o, o spun de fiecare dată, arbitrii cam strică tot ce se întâmplă bun în fotbal și cred că mare parte din vină, poate să-mi spune mie cineva orice, dar cred că aparține și lui Vasaras, care e hăt departe la Atena, sper să fie așa, nu vede ce se întâmplă aici, sper să nu fie partea altă în care vede și știe și acceptă, sper să nu se întâmple lucrul ăsta, iar CCA-ul e un stat în stat, e mai stat în stat decât federația, adică nimeni nu poate să le spună absolut nimic, că sar imediat de fund în sus. Domnul Vasaras a făcut și o conferință de presă, să ne certe pe un meci în care, o perioadă în care etapă de etapă erau 4-5 meciuri făcute praf de arbitri, adică. Da, eu asta spun, că nu știu acum exact CCA-ul ce statut are în cadrul multelor organizații care se ocupă de fotbal. Nu îl știu nici pe domnul Vasaras exact ce se întâmplă cu el, însă nu știu dacă vroiam să avem ceva așa mai... Dacă tot ne aduceam un străin, puteam să aducem din zona asta, de Germania, de Elveția, noi am făcut ca în istorie, așa, am adus fanarioții. Adică Grecia nu e chiar așa o țară, știu, e tot sudică, tot latină, tot cu discuții. Nu știu de ce ar trebui să aibă, nu știu, mai mare experiență Vasaras decât unul de la noi. Dacă tot vroiam să aducem un străin, nu știu, aduceam noi un neamț, un olandez, Nici o federație din lumea asta nu are un șef străin, nici o comisie arbitrilor din lumea asta nu are un șef străin sau nu știu eu de existența lor. Cel mult poți să-l aduci ca și colaborator, ca și sfătuitor, dar nu ca șef. Ai arbitrii, îl aveai pe Balaj înainte să meargă la Cluj, îl ai pe Porumboiu, îl ai pe Crăciunescu, îl ai pe Sandu Tudor, adică ai arbitrii pe care să-i pui să conducă arbitrajul. Și tu vii neapărat cu Vasaras. Treaba asta cu condusul arbitrajului, eu nu sunt foarte de acord, că nu trebuie să conducă arbitrajul ăla pe care îl pui președinte. Arbitrajul, ca să-l rezolvi problema arbitrajului, trebuie să reglementezi arbitrajul. După niște reguli transparente. După niște reguli care să permită niște pedepse drastice pentru arbitrii care greșesc.
Da. făcute în așa fel încât să nu lase loc de îndoială. Adică să nu vezi un arbitraj ca ăsta și în etapa următoare să-l vezi pe Bârsan delegat. De asta spun. De asta zic că etapa viitoare, în mod sigur, Bârsan va arbitra adică undeva. Eu asta spun, trebuie să fie făcut totul cu maximă transparență. Nu trebuie lăsate, pentru că tu dacă lași oameni din fotbal, care l-au văzut pe Bârsan, au fost la meciuri cu el, la mese cu el, au o istorie comună, ăia vor avea o reticență. Adică, băi, ce tatăl, n-am văzut, bă, n-ai cum să nu vezi 6. Dacă nu vezi 6, înseamnă că nu ești bun. Nu, acolo trebuie implicată și zona de societate civilă în povestea asta. Trebuie implicate și cluburile. Trebuie implicată și zona de deținători de drepturi, pentru că, în definitiv, ăia sunt plătitorii, ăia sunt clienții. Știu eu, trebuie implicat, nu știu, toată lumea ca să asigure o balanță echilibrată în zona asta. Trebuie toată lumea asta să încerce să găsească acele reguli care să asigure un arbitraj corect. Nu știu, eu nu mă uit. Eu, în afară de Universitatea Craiova, nu mă uit la televizor, la fotbal. Dar eu nu cred că sunt discuții astea în Spania, nu cred că sunt discuții astea în Anglia. Cred că, bine, acum nu mai sunt, că acum există VAR în toate țările civilizate, inclusiv în Albania există VAR. Da. Asta spun, că, în mod normal, nu cred că existau nici înainte chiar la modul ăsta discuții. Adică, tu, în primul rând, trebuie să te asiguri că cei mai performanți arbitri arbitrează, iar, în mod clar, ăsta nu este cel mai performant arbitru. Și eu nu cred, refuz pe lista FIFA, adică e clar că e unul dintre aia buni. E pe lista FIFA, că îl dăm noi pe lista FIFA. Nu cred că vine FIFA și zice, domnule... Nu, că îl dăm noi, evident că îl dăm noi pe lista FIFA, dar... Deci asta înseamnă că ori e bun, ori are blat. Dacă e pe lista FIFA. Eu, din ce am văzut aseară... Bine, pe lista FIFA e și fisul băiatului Chivulete, care, la rândul lui, iar... Nu, corect, adică asta spun, iarăși trebuie să o rezolvăm într-o situație. Eu am făcut la un moment dat, după meciul ăla de la avut Craiova la Craiova cu Timișoara. Și când tot la fel a venit unul și ne-a omorât meciul, era meci de cupă, eram în Liga a doua. Eu am aflat că de la Ministerul de Interne, în momentul de față, sunt vreo 70 de arbitri. Adică sunt 70 de milițieni, vorbesc eu de la Poliția de Frontieră. 70 de polițiști care au zis în timpul liber, stai că arbitrez și eu. Da, mă, dacă arbitrează pe la Liga a patra... Păi nu, că el arbitrează, era la Liga a doua. Era deja... Poate era bun. Adică, păi, dacă era bun, înseamnă că era... Nu se poate, nu poți să spun o chestiune. Nu poți, trebuie să faci distinție aici. Arbitrul trebuie să fie independent. Și aia să fie meseria lui, pentru că tu nu poți să iei un arbitru care vine dintr-un sistem unde este ierarhie și sunt ordine și îl lași să arbitreze în fotbal. Păi el de cine ascultă? Nu poți să lași un arbitru, nu știu, adică trebuie făcută teoretic niște... independent în fotbal, adică nu trebuie să asculte de nimeni. Într-o lume normală. Păi nu, tu trebuie să te asiguri că în lumea în care trăiești, lucrurile sunt în regulă. Adică cum, polițistul nu are voie să-și facă nici măcar un chioșc de ziare, dar tu îl lași să ia bani de la arbitraj, să stea într-un mediu al fotbalului care este cunoscut ca nefiind sănătos. Că tu trebuie să-l protejezi și pe polițist pe partea altă. Nu, dar dincolo de povestea asta, eu refuz să cred că noi avem foarte, foarte, foarte mulți arbitri. Pentru că noi avem arbitrii de la divizia a patra, deci de la divizia a patra, sunt arbitri în fiecare județ. În Liga a patra sunt arbitri, după aia în Liga a treia iarăși sunt o grămadă de arbitri, în Liga a doua arbitri, Liga a treia arbitri. Faci un lot de fiecare ligă și stabilești clar cum trece unul într-o ligă într-alta. Adică mie așa mi se pare normal. Ei încearcă cumva, că eu înțeleg, ei încearcă cumva să facă de așa manieră încât, știu eu, să fie puțini arbitri la Liga 1 ca să prindă toți meciuri și să aibă un venit previzibil. Ok, am înțeles lucrul ăsta. Dar să ai niște măsuri coercitive. Nu e sigur, adică arbitrul de foarte multe ori e personaj principal și nu e ok chestia asta. Cam de fiecare dată e personaj principal. Deci înseamnă că ceva nu merge. Mă dau un exemplu, am amintit de Chivulete la meciul dintre FCSB și Chindia. Chivulete dă un fault în atac pe care, mă rog, doar el îl vede la un moment dat, într-o fază în care Iani Stoica marcase. Inițial am crezut că a fost hands.
anulează golul. La faza imediat următoare, Chindia dă gol, se termina 3-3, dar noroc că insistă asistentul de pe acea parte, ridică Fanionu și se termină 3-2, chiar dacă nici ăla nu mi s-a părut offside. Adică 2 goluri perfect valabile anulate de brigada lui Chivulete, care ar fi putut schimba cumva soarta meciului și soarta campionatului, dacă se termina 3-3. N-ai de unde să știi, poate că punctele alea pierdute erau teribil de importante. Există, din punctul tău de vedere, Mihai, în momentul ăsta o coaliție anti-Craiova în ceea ce privește arbitrii? Nu pot să zic neapărat. Nu cred că există. Eu cred că fiecare sau foarte multe din echipă din Liga 1 au niște arbitri de casă. Craiova nu are un arbitru de casă în momentul ăsta. Am o veste proastă cât explicai chestia asta cu FCSB-ul. M-am uitat și eu cu ochiul meu pe domnul Bârsan. O să spun niște chestii pe Facebook un pic mai încolo când le documentez bine. Nu este neapărat o coaliție. În primul și în primul rând, aia spun o treabă. Hai să joace Craiova fotbal. Eu cred că a fost tot presa spunând derby, Peluza Sud tot testând toate materialele pirotehnice prin oraș până la momentul respectiv. Eu cred că s-a creat o presiune de asta pe jucători, pentru că n-am văzut echipa din meciul cu FCSB-ul, n-am văzut echipa din meciul cu Botoșani, n-am văzut echipa din meciul cu Argeșul sau cu Farul Constanța. Și cred că sunt jucători care nu au experiența jocului sub presiune și ăsta a fost motivul. Pentru că eu cred că dacă juca Craiova cum a jucat cu Botoșaniu, reușea să câștige primul meci în campionatul ăsta împotriva unei echipe din Ilfov. Și atunci arbitru n-ar mai fi fost, știu eu, în prim plan. Sunt și poți să bați și în condițiile în care te mai ciupește un Bârsan de genul ăsta. Părerea mea, nu știu. Adică de asta zic. Nu, eu în general, da, noi suntem învățați să mergem așa singuri împotriva tuturor, dar cred că a venit vremea la Craiova să învățăm să facem și diplomație, și în fotbal, și în comunicare, și în aspectele juridice, pentru că eu cred că se poate, nu știu. Cred că, sau dacă asta e moda, măcar să știm și noi. Dom'le, să ne luăm și noi un arbitru de casă, luăm și noi un arbitru, știm, ăsta e al lui FCU. Nu știu. Dar ce a schimbat Nicolo Napoli? Că pare altă echipă în anul de grație în care ne aflăm. Nicolo Napoli știe să citească bine jocul. Deci în momentul de față, Nicolo Napoli știe foarte bine cum să așeze jucătorii, ce schimbări să facă, ce... Și acum, sincer să fiu, Nicolo Napoli, ultima dată când a plecat de la Craiova, n-a plecat, nu l-a dat nimeni afară. I s-a propus exact să facă doar ce știe el cel mai bine. Plus adică asta, ce știe el cel mai bine? Știe șahul ăsta care se întâmplă în timpul unui meci de fotbal. Știe ce să schimbe, când să schimbe, cum să așeze. Pentru că noi am avut la Craiova prima oară pe Adrian Mutu, care avea o dorință fabuloasă de a face ceva. Deci implicarea lui Adrian Mutu la Craiova a fost totală. Părerea mea este că Adrian Mutu are problema pe care au toți foștii mari jucători, care ei, în momentul în care dau indicațiile pe care le-ar fi fost lor suficiente. Adică îi spun, du-te și dă gol. Că Adrian Mutu nu avea nevoie de mai multe cuvinte, știa ce să facă, se ducea și dădea gol. Și asta e problema pe care o are și Hagi, asta e problema pe care o are și Mutu, asta e problema pe care o are orice mare jucător. Că lui se pare natural să se ducă să rezolve problema. Nicolo Napoli, că el cunoaște acum orașul, cunoaște problemele. El vede foarte bine jocul. El vede extraordinar de bine jocul, știe ce să schimbe, știe cât să lase și ce jucător să lase, ce să-l pună să facă.
Uită-te la Van Durman, care zici că acum l-am descoperit. Noi avem de o grămadă de vreme pe Van Durman în loc. Și acum Van Durman, gândește-te că este cu vreo 30% peste media ligii întâi la kilometri alergați pe teren. Este de 3 ori peste media ligii întâi la sprinturi. Deci a știut unde să-l pună Nicolo, a știut ce să-i ceară. Îți mai spun un secret acum. Dincolo de antrenor efectiv care face lucrurile astea și care are o experiență că a jucat fotbal, să știi că și patronii din Liga 1, după primele 5-6 milioane de euro, eu zic că încep să își cam dea seama și de valoarea unui jucător și cam de ce face el pe teren. Pentru că, repet, noi nu avem în momentul de față, poate Edi Iordănescu în România, niște antrenori care să poată să țină un curs de teorie a fotbalului, să spună istoricul unor schimbări prin care au trecut anumite posturi de pe teren, să spună anumite filozofii de joc, să explice tehnic. Deci, vedeți că în momentul de față, nu știu, Universitatea din Barcelona are master, adică 2 ani după facultate, acreditat de Ministerul Educației de acolo, pe analiză video. La fel sunt o grămadă de universități prin Olanda. Da, discutăm adică ne ducem prea departe. Păi nu ne ducem prea departe. În care nu o să ajungem niciodată. Eu așa cred că ar trebui să fie. E altceva, că asta e varianta corectă. Deci mie mi se pare extraordinar. Deci, deci spun, îți jur, mie mi se pare fabulos cum un fotbalist nu înțelege că el dacă s-ar duce cu 2 mastere, 3 cursuri de-astea alte post-universitare sau de-astea de pregătire continuă, cum fac ei pe la Chișinău ca să-și ia hârtia aia, și ar mai adăuga și niște performanțe pe acolo, păi ar avea niște salarii extraordinare pe la arabi. Adică ei să duc la arabi și au reușit să ia bani mulți, fără să aibă performanțe, fără să aibă studii. Păi ei se gândesc vreodată oare ce bani ar lua dacă ar avea studiile respective? Dacă și-ar construi CV-ul respectiv. Adică mie mi se pare extraordinar că nimeni nu se preocupă. Au văzut că pe aici așa merge. O facem românește ca să nu... Adică de asta spun, să profesionalizează fotbalul. N-are cum să nu fie fotbalul o știință. Deci noi că avem statistici, avem se schimbă totul. Adică asta e evident că totul se schimbă. Craiova are senzor de aia din Liga 3. Facem pasul înapoi tot timpul. Adică noi nu știm, nu gândim nimic de la nivelul de jos, ușor să o luăm treptat ca să construim ceva. Noi nu știm, n-am făcut niciodată, n-am învățat nici acum. După chiar știi că în România există Federația Cluburilor Școlare? Bă, nu. Da, bănuiesc că am mai auzit de ea, dar nu, dacă mă întrebai... Dar îți dai seama că dacă afiliezi toate cluburile școlare la Federația Română de Fotbal, nu mai ai cum să furii niciodată alegerile de acolo? Stai, știi că se rezolvă toate. Totul se rezolvă. Știi cum e și ca și la alegerile celelalte, alegerile astea parlamentare, prezidențiale, locale, ele pot fi influențate, pot fi furate, pentru că atunci când într-o localitate 5.000 de oameni fur 500 de voturi, ai furat 10%, adică ai un avantaj major. Dar dacă s-ar prezenta toată lumea la vot, n-ai mai avea avantajul respectiv. Știi? Dacă nu se prezintă, ăia 10% ai tăi se transformă în 30%. Așa e și la povestea asta. Că dacă o ții tu așa controlat, cum făcuse Iliescu în 1990, când toată lumea aplauda, că asta fac și ăștia de la Federație acum, adică nu e nicio diferență. Da, dar asta spun că dacă ai avea foarte multe cluburi, dacă s-ar afilia toate cluburile de copii, de juniori care există în țara asta, la un moment dat n-ar mai fi o chestiune de controlabilă. Bun, hai să ne întoarcem un pic la ce se întâmplă în Craiova și vreau să lămuresc niște lucruri. Există bani publici la CSU Craiova, adică Consiliul Local, Primăria, Prefectura, lor, ce mai fi pe acolo, dirigează bani în mod oficial către CSU Craiova? Nu știu cum e în momentul de față, adică știu doar că există un contract care nu cred că a trecut prin furcile caudine ale Curții de Conturi, care cumva pun în cârca primăriei toate cheltuielile legate de stadion și e ușor dezavantajos pentru primărie. Eu cred că noi nu avem contractul respectiv. FCU nu are cu siguranță avantajele respective.
Pentru că e aceeași situație ca și la Stadionul Național. Și e o problemă din punctul ăsta de vedere. Exact. Pentru că la Stadionul Național sunt niște, dincolo de investiții, adică nu mai pui, știu eu, recuperarea investiției, cum mai pune la orice afacere, cheltuielile de funcționare sunt foarte mari și tu atunci cumva trebuie să vezi exact că încasezi niște bani de la CSU, încasezi niște bani de la CSU, trebuie să mai faci niște evenimente pe stadionul respectiv, în așa fel încât măcar să asiguri cheltuielile de funcționare, lumină, apă, pază, sisteme de camere, de alte minuni de genul ăsta. Că nu poți să suporți tu ca și comunitate în continuu așa ceva, mai ales în contextul în care comunitatea e împărțită acolo în Craiova. La fel o să fie problema și cu stadionul de la Arcul de Triunf. Ăla e cel mai bun pentru marketing. Stadionul de la Arcul de Triunf o să fie poate unul dintre puținele profitabile la Federației Române de Rugby. Corect. La Rapid însă o să fie o problemă de funcționare efectivă a stadionului, pentru că nu știu câte locuri de parcare are și nu știu câte concerte poți să faci acolo. Locuri de parcare nu sunt acolo, nu au existat niciodată. De ce sunt concerte? Poți să faci pentru că stadionul e aproape de Gara de Nord, adică... Hai că nu e chiar aproape de Gara de Nord, adică... Ai urcat în autobuz în 10 minute ești acolo, dau un exemplu. Nu. Asta sunt povești. În general, lumea când se uită la un stadion unde faci concerte, trebuie să ai parcare, un anumit număr de locuri de parcare, trebuie să ai niște mijloace, adică metrou cât mai aproape. Arena Națională are 2 guri de metrou, de pe 2 magistrale diferite, care Da, să știi că gurile de metrou de la Arena Națională sunt mai departe decât gurile de metrou de la Crângași, de exemplu. Nu știu ce să zic. Top acolo. Mă rog. Nu știu ce să zic. Adică acolo oricum o iei printr-un parc, adică oricum Arena Națională are parcare. E altceva. Aia e situația e că altceva. Arena Națională... Eu nu sunt genul care... Eu nu merg cu mașina la concert, adică la mine... Dar există și oameni... Mai e o socoteală, că Arena Națională nu are foarte multe blocuri în imediată apropiere. Adică dacă faci un concert pe Arena Națională, nu o să vină la Rapid, peste drum, adică dă ăla cu ouă de la etaj. Și va fi foarte greu de gestionat, pentru că noi trebuie să înțelegem, fără concerte, fără alte evenimente pe stadioanele astea, nu se poate. Da. Fără să transformi stadionul într-un loc de sine stătător, cu terase, cu magazine. La noi am văzut chestia asta, tot așteptam la Arena Națională să văd că deschid betoanele alea. Vezi niște betoane, deci la Arena Națională nu e nimic să zici că pleacă omul ești în paragina în care e, că ușor să niște stâlpi de beton, niște scări, bă, deschide-le, mă, fă pe acolo, la băia care vând floricele la meci și berea aia fără alcool, lasă-i să-și facă niște terase, lasă-i să-și dezvolte zona respectivă, să se învețe lumea, să ducă acolo, adică ai o grămadă de spațiu la Arena Națională care poate să fie închiriat, poți să-l dai, nu știu, și gratis și să vezi dacă merge, că nu știi în momentul ăsta că e fezabil. La fel la restul stadionelor, gândește că noi avem acum și Ghencea pe stil nou, și Rapidul nou, și Arcul de Triunf nou, și Arena Națională. Dacă mă întreb pe mine, nu că-s de la Craiova și am avut noi ceva cu Dinamo, dar putem nici să nu mai facem la Dinamo stadion. Băi, în mijlocul Bucureștiului aia poate fi lovitura stadionului Dinamo, adică să ne înțelegem. E în buricul târgului, cu terase și cu hotel și cu magazine și așa mai departe, poți face un stadion profitabil. Hai să spun un secret. Dacă îl gândești. Hai să spun un secret. Eu știu bine, eu prima oară în presă am lucrat pe justiție și afaceri externe. Dacă se putea construi ușor acolo pe stadionul Dinamo, erau niște P+12 acum de mult. Probabil. Și Dinamo avea la Săftica făcut alt stadion. Nu prea poți să faci asta, adică nu prea poți să crede-mă că dacă dărâmi un stadion să faci blocuri până când te lasă dacă lege. se putea, pe cuvânt, de la baza Olimpia, unde au luat autorizație să acopere un teren de tenis și l-au acoperit cu un P+4. Dacă au făcut unul lângă, dacă se putea. Deci dacă se putea, eu zic că acolo aveam un cartier rezidențial spectaculos, dar nu se poate că nu permite terenul. Soluții tehnice sunt în general cu semnul întrebării, spun de la specialiști și spun și că am știut personaje care au încercat să facă acolo. Să nu uităm că în spatele poliției e deja un cartier rezidențial mare și eu zic că dacă se putea continua cartierul până peste stadion. Da. Bun.
Sper să ne mai vedem până în mai, când ai spus tu că încheiem pariul ăla cu noul meci dintre CSU și FCU sau FCU și CSU. Ne oprim deocamdată aici astăzi, oameni buni. Vă așteaptă Gabi Safta diseară de la 10 alături de Marin Barbu și Bogdan Vintilă cu o emisiune în care aflați totul despre lupta la titlu, despre problemele de la Dinamo. Atenție, intrați și pe realitateasportivă.net să aflați noile transferuri ale lui Dinamo, un jucător crescut și trecut pe la FCSB a semnat în această după-amiază cu Dinamo, care pare să-și rezolve ușor problemele, profitând de criza altora. Așadar, diseară, de la 10, Marin Barbu și Bogdan Vintilă la Templul Fotbalului cu Gabi Safta. Noi ne vedem mâine de la 14 aici la 1:1. Impresarul Florin Manea vine în studioul Realitatea Sportivă cu vești noi și teribil de interesante. Rămâneți cu noi, ne vedem mâine de la 14.